dimineața luni. E mare. E mare. Eu sunt invitată specială. Da, îl cheamă Spike. A câștigat o vizită cu Dios și Jake de la frații Paraziți. Deci, Și cum te simți la noi? Deci mă simt ca lumea, suntem frați, șmecheri. ce să zici la public? Cum ai câștigat concursul? Păi concursul am câștigat până șmecherii, am fost șmecheri, m-am dat fain, m-am dat ca lumea și am făcut șmecherii pentru frații Paraziți, pentru Dios și Jake. Genial, e genial. Mă întreb dacă ai vrea să fii următorul nostru episod, ți-ar plăcea? Da, mi-ar plăcea. Super. Dar o să filmez, o să fii cu Dios, nu cu mine. Nu-i nimic, frate. Nu e nimic. Noi am o vizită la un grătar. Da, știu, frate. Și chiar să venim și noi cu gagicile, cu blondele, cu toate. Cinci gagici, o Mariana, Țicuța, Carmen, Morena, o groazdă. Deci, cam asta pentru astăzi, tocmai am spus. Ne luăm la revedere pentru frații Paraziți. Vă iubim public. Adio.